Continuăm cu studiul nostru la Epistola Apostolului Pavel către Galateni. Citim de la capitolul 3, versetul 15, a doua parte a capitolului, și am intitulat această parte, așa cum este și în unele dintre Biblii, cu subtitlu Legea sau făgăduința lui Dumnezeu. Pentru că sunt două lucruri opuse pe care Apostolul Pavel le aduce în antiteză. Citim de la versetul 15. Fraților, vorbesc în felul oamenilor un testament, chiar al unui om odată întărit, totuși nimeni nu-l desființează, nici nu-i mai adaugă ceva. Acum făgăduințele au fost făcute lui Avram și seminței lui. Nu zice și semințelor ca și cum ar fi vorba de mai multe, ci ca și cum ar fi vorba numai de una, și seminței tale, adică Hristos. Iată ce vreau să zic, un testament pe care l-a întărit Dumnezeu mai înainte nu poate fi desființat, așa ca făgăduința să fie nimicită de legea venită după 430 de ani. Căci dacă moștenirea ar veni din lege, nu mai vine din făgăduință. Și Dumnezeu printr-o făgăduință a dat-o lui Avram. Atunci, pentru ce este legea? Ea a fost adăugată din pricina călcărilor de lege până când avea să vină sămânța, căreia îi fusese făcută făgăduința și a fost dată prin înger, prin mâna unui mijlocitor. Dar mijlocitorul nu este mijlocitor unei singure părți, pe când Dumnezeu este unul singur. Atunci oare legea este împotriva făgăduințelor lui Dumnezeu? Nici de cum. Dacă s-ar fi dat o lege care să poată da viață, într-adevăr, neprihănirea ar veni din lege. Dar Scriptura a închis totul sub păcat pentru ca făgăduința să fie dată celor ce cred, prin credința în Iisus Hristos. Înainte de venirea credinței, noi eram sub paza legii, închiși pentru credința care trebuia să fie descoperită. Astfel, legea ne-a fost un îndrumător spre Hristos, ca să fim socotiți neprihăniți prin credință. După ce a venit credința, nu mai suntem sub îndrumătorul acesta. Căci toți sunteți fii ai lui Dumnezeu prin credința în Hristos Iisus. Toți care ați fost botezați pentru Hristos, v-ați îmbrăcat cu Hristos. Nu mai este nici iudeu, nici grec, nu mai este nici rob, nici slobod, nu mai este nici parte bărbătească, nici parte femeiască, fiindcă toți sunteți una în Hristos Iisus. Și dacă sunteți ai lui Hristos, sunteți sămânța lui Avram, moștenitor prin făgăduință. Amin. Vreau să fac din nou precizarea încă de la început a faptului că noi, ca și neamuri, noi n-am fost niciodată sub legea Vechiului Testament și trebuie întotdeauna să aducem această observație. Neamurile în afară de iudei, popoarele lumii, cei care nu erau iudei, cei care n-au făcut parte din poporul Israel, ei n-au avut niciodată obligativitatea de a ține legea. De aceea, foarte ciudat să vină obligativitatea aceasta după ce ai crezut în Domnul. Foarte ciudat este. Tocmai despre aceasta era vorba aici în Galateni, despre niște oameni care veneau să aducă legea lui Moise, legea dată poporului Israel, pentru poporul Israel, să o aducă și să o pună pe umerii celor dintre națiuni, celor dintre popoarele lumii. Repet, aici nu-i vorba de cum am scăpat noi de lege, pentru că noi niciodată n-am fost sub legea lui Moise, noi am fost sub o altă lege și o denumește Apostolul Pavel în Romani în felul următor. Legea păcatului și a morții. Legea aceasta a păcatului și a morții funcționa cu putere în mădularele noastre, în așa fel încât chiar dacă aveam voința să facem binele, n-aveam puterea să-l facem și eram ținuți robi păcatului. Noi n-am fost robi legii, noi am fost robi păcatului, noi n-am avut o lege asupra noastră decât această lege a păcatului și a morții, acest principiu puternic împotriva căruia noi nu ne puteam împotrivi. Nu aveam cum să facem față la așa ceva. Așadar, cuvintele trebuie luate cu precauție și atunci de ce ar trebui noi să știm ce relație să avem cu legea Vechiului Testament? E foarte simplu. În primul rând, pentru că Biblia cuprinde și partea aceasta a Vechiului Testament și un cuget sensibil, un cuget slab, care ia pentru prima dată Biblia și o citește, el ia lucrurile din Vechiul Testament și cugetul lui fiind slab, el nefiind încă matur în credință, el tinde să facă tot ce găsește acolo. Și bineînțeles că găsește acolo de la Exod, Levitic, Numeri, găsește o mulțime de legi și zice eu trebuie să împlinesc legile acestea. Și vede pe urmă, știu eu, în Isaia, că scrie acolo că Dumnezeu va judeca pe cei ce mănâncă carne de porc, pe cei ce nu țin sabatele lui și el tinde să-și ia cuvântul ăsta pentru el. Repet, această parte a legii lui Moise sau a legii Vechiului Testament a fost dată unui singur popor. N-a fost o lege pentru națiuni. Era pe baza legământului pe care Dumnezeu l-a făcut între Israel și între el însuși.
legământ pe care l-a întărit pe muntele Sinai. N-au fost neamurile acolo. N-a fost nimeni dintre națiuni și niciodată națiunile nu s-au pus sub legea lui Moise. Și având această înțelegere, ar trebui să mergem mai departe, să vedem care e argumentația apostolului Pavel. În bisericile din zona Galatiei erau și iudei, erau și dintre națiuni. Și apostolul pune aici niște întrebări și pune în opoziție două lucruri. O făgăduință făcută lui Avram și legea lui Dumnezeu. Și aș vrea să le lămurim foarte simplu, e foarte bun argumentul. Este duhovnicesc, dar are de-a face și cu logica omenească, pentru că de data aceasta logica este duhovnicească și funcționează perfect. Când e logică omenească, gândurile oamenilor sunt departe de gândurile lui Dumnezeu. Și apostolul Pavel pune două lucruri în antiteză, în opoziție, în comparație. În primul rând, făgăduința dată lui Avram. Ar trebui să fixăm două lucruri aici. Făgăduința dată lui Avram a avut loc cu cât timp înainte de legea lui Moise? Spune aici, cu 430 de ani. Unii au spus că e doar vorba de 400, n-are importanță dacă depinde de unde măsori. Sunt 400 de ani între făgăduința lui Avram și darea legii. Ce cuprindea această făgăduință dată lui Avram? Că din această făgăduință vine o imagine a mântuirii noastre. Și pentru acest lucru face referire Pavel la această făgăduință. Deschidem în Cartea Geneza, în capitolul 12, să vedem ce cuprindea această făgăduință. Legea lui Moise știm cu toții ce cuprinde, cel puțin cele 10 porunci. Și știm și celelalte lucruri, cei care au citit Scriptura cunosc. Ce cuprindea această făgăduință? Citesc de la capitolul 12, versetele 1 până la 3. Domnul zisese lui Avram, ieși din țara ta, din rudenia ta și din casa tatălui tău și vino în țara pe care ți-o voi arăta. Și aici vine făgăduința. Voi face din tine un neam mare și te voi binecuvânta. Îți voi face un nume mare și vei fi o binecuvântare. Voi binecuvânta pe cei ce te vor binecuvânta și voi blestema pe cei ce te vor blestema. Și toate familiile pământului vor fi binecuvântate în tine. Amin. Este baza legământului făcut cu Avram. Are două părți acest legământ sau această făgăduință. În primul rând este o făgăduință pentru poporul Israel. Observați versetul 2. Voi face din tine un neam mare. Care este neamul acesta mare? Israel, fără niciun dubiu. Nu e așa mare numeric, dar e mare ca importanță. Măcar că ei sunt doar 0,1% din populația planetei, ei au aproape jumătate din premiile Nobel pentru știință. Și au cam a 10 armată din lume și, în fine, multe lucruri care depășesc cu mult capacitatea lor numerică. Nu sunt așa mulți pe fața Pământului pentru că Satan a avut grijă să-i persecute și să ucidă numai deodată 6 milioane. Și în toată istoria, Satana a vrut să vină împotriva acestui legământ pe care Dumnezeu l-a făcut cu poporul Israel. Și noi ar trebui să știm, ca o paranteză spun lucrul acesta, că acest cuvânt se aplică până astăzi. Voi binecuvânta pe cei ce te vor binecuvânta, adică pe Israel, Dumnezeu va binecuvânta pe cei ce binecuvintează poporul Israel și voi blestema pe cei ce te vor blestema. Spune Scriptura aici că te voi face un neam mare, vei fi o binecuvântare și spune despre Israel, în primul rând, că este partea aceasta. Nu la această făgăduință face referire Pavel în Galateni, ci este o a doua făgăduință, tot aici în capitolul 12, versetul 3 din Geneza, spune așa, toate familiile pământului vor fi binecuvântate în tine. Și aici este clar că e vorba de celelalte națiuni, în primul rând de Israel și în al doilea rând de națiuni. Toate familiile pământului vor fi binecuvântate în tine sau în sămânța ta, în cel ce va veni din tine. Cum au fost națiunile pământului binecuvântate în el? La ce făcea referire această făgăduință, această promisiune? La sămânța care urma să vină, și anume la Domnul Iisus Hristos. Așadar, făgăduința avea în vedere mântuirea care se capătă prin credință și anume prin sămânța lui Avram, adică prin Domnul Iisus Hristos. Aceasta vine în opoziție cu legea. Și apostolul Pavel le ia și le compară. Și spune încă de la început versetul 15, fraților, vorbesc în felul oamenilor. Un testament omenește făcut în vremea lor, în vremea primilor creștini, un testament chiar și al unui om, de rând unui om obișnuit, odată ce s-a întărit, s-a pecetluit, nu mai poți să-l desfințezi. Testamentul este un act juridic pe care nimeni nu-l mai poate distruge.
Și Pavel spune un testament odată făcut, o promisiune, că, un testament ce însemna? O promisiune pe care o faci celui ce urmează după tine. Și avea în vedere o moștenire. Ei bine, ia imaginea aceasta Pavel și spune așa. Testamentul este noul nostru testament, noul legământ. Cel care moare, care își dă viața, e foarte simplu, este Domnul Iisus Hristos. Moștenirea care vine prin făgăduința din testament este viața veșnică, prin credința în moartea Lui. Și Pavel ia lucrul acesta și spune, un testament odată făcut nu mai poate să-l desfințeze. Iar Dumnezeu a făcut acest testament sau a făcut această făgăduință prin Avram lumii întregi cu 430 de ani înainte de venirea legii. Legea vine mai târziu și prin urmare ea nu poate să anuleze făgăduința pe care a făcut-o Dumnezeu. Că testamentul era deja încheiat, făgăduința fusese deja făcută. Și prima întrebare care se năștea era așa, cum atunci se poate primi moștenirea, viața veșnică? Prin lege sau prin credința în făgăduință? Ce putea să facă omul ca să primească această moștenire? Ce face un moștenitor? Ce trebuie să facă el ca să primească moștenirea dată prin testament? Ce are el de făcut? Să respecte o lege. Nici de cum. El doar trebuie să creadă în făgăduința făcută. Și apostolul Pavel ia acest argument și spune, moștenirea se capătă numai prin credință. Neprihănirea este căpătată prin credință. Dumnezeu, spune aici în versetul 18, printr-o făgăduință a dat-o lui Avram. Moștenirea nu vine prin lege. Nu vine prin ceea ce faci tu. Este o moștenire. Dumnezeu ți-o dă. Moștenirea vine doar prin credință. Tu crezi în ce a făcut El. Crezi că ești păcătos, crezi că n-aveai nicio șansă la scăpare și crezi că Dumnezeu l-a dat pe Fiul Lui la moarte. Și prin sângele acesta care a pecetluit angajamentul Lui sau legământul Lui cu tine, tu devii moștenitor. Iar moștenirea, nu faci nimic să o meriți, moștenirea aceasta este viața veșnică, neprihănirea care se capătă prin credință. Simplu lucru de a crede este ceea ce ni se cere. Atunci o altă întrebare venea în mod logic. Bun, dacă e așa, de ce s-a mai dat legea? Nu, dacă Dumnezeu a făcut acest legământ cu Avram, de ce a mai fost nevoie de lege la 430 de ani după ce Dumnezeu își făcuse legământul Lui cu Avram? Și apostolul Pavel anticipează această întrebare în versetul 19 și spune, atunci, pentru ce este legea? Care este rostul legii? Din moment ce ea nu poate să-ți dea moștenire, ea nu poate să te facă mai bun, ea nu poate să te mântuiască, de ce a mai dat Dumnezeu legea? Răspunsul este foarte simplu, un răspuns dublu. În primul rând, că legea a fost doar vremelnică, pentru o vreme, spune apostolul Pavel, până avea să vină sămânța, Hristos. Și e foarte important lucrul acesta, vă rog să vă mai uitați încă o dată în versetul 19. Zice, ea a fost adăugată din pricina călcărilor de lege până când avea să vină sămânța. Legea a fost până la Hristos, spune apostolul Pavel foarte clar. Legea a fost în vigoare până la venirea Lui. Ea nu are acțiune mai mult în timp decât până când Domnul Iisus a venit. Și o să vedem argumentul dezvoltat. Și pe de altă parte, legea a fost dată, în primul rând, că a fost vremelnică pentru un timp temporară. Și în al doilea rând, ea a fost dată ca să dovedească omenirii starea de păcat la venirea lui Mesia. Până la venirea lui Mesia, timp de aproape 1400 de ani, cât a fost legea în vigoare, ea avea o singură funcție. Spune aici Pavel că ea a fost dată din pricina călcărilor de lege, să-ți arate că tu ești păcătos. Pur și simplu, ea a fost oglinda pusă în fața poporului Israel și ei, măcar că au avut oglinda asta mare, ei tot nu se vedeau bine. Ei făceau lucruri după lege și căutau să-și pună înainte o neprihănire a lor înșine. Nu era niciun fel de neprihănire care venea prin lege, de aceea fariseii n-au crezut în Domnul. Au căutat propria neprihănire și s-au pierdut. Bine, atunci întrebarea următoare, întrebare logică, a treia întrebare, înseamnă că legea este împotriva făgăduințelor lui Dumnezeu, versetul 21. Înseamnă că Dumnezeu se contrazice, face un lucru și pe urmă face altul? Pavel răspunde, nici de cum. Căci dacă s-ar fi dat o lege care să poată da viața, într-adevăr, neprihănirea ar veni prin lege. Legea nu aduce decât convingerea de păcat. Ea nu poate să schimbe viața omului. Ea este oglinda care ți arată și a arătat poporului Israel nouă, nu pentru că noi n-am fost sub lege, dar celor care au fost sub lege le-a arătat starea de păcat și orice om poate să-și vadă starea de păcat privind în cuvântul lui Dumnezeu
prin cugetul nostru luminat de Duhul Sfânt. Legea așadar nu putea ajuta cu nimic pe om. Ea doar îl trimitea la jertfă. Așa a funcționat timp de 1400 de ani. Omul se vedea păcătos, dar nu putea legea să-i dea iertare. Ea îl trimitea pe om la un animal de jertfă. Omul, în chip simbolic, își punea mâinile pe capul animalului de jertfă. În chipul acesta se transfera păcatul asupra animalului de jertfă, dar animalul nu putea purta păcatul. Și el, pur și simplu, păcatele acestea erau strânse pentru o vreme, până când avea să vină cel despre care spunea Ioan Botezătorul, iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul omenirii. Într-un fel, ca să înțelegem așa, nu e chiar cea mai bună exprimare, într-un fel păcatele erau transportate în timp, în viitor, prin sistemul acesta de jertfă, până când avea să vină Mesia. Așa trebuie înțeles cuvântul acesta, că Scriptura a închis totul sub păcat. Păcatele au fost puse în viitor, până la mielul lui Dumnezeu. Când vine mielul lui Dumnezeu, păcatele au fost strânse și el ridică păcatul omenirii. Tot la fel funcționează și astăzi, numai că noi avem în trecut. Noi n-am fost în viață atunci când Domnul Iisus a murit. Dar păcatele noastre, cum au Domnul Iisus a luat păcatele din trecut, el a luat și păcatele generațiilor viitoare și el a purtat păcatele întregii lumi. Asta spune Apostolul Pavel. Iar legea îi arăta doar omului faptul că este păcătos. Dacă s-ar fi dat o lege care să poată da viața, într-adevăr, neprihănirea ar fi venit prin lege. Și atunci n-ar mai fi fost nevoie să moară Domnul Iisus pe cruce. Însă legea nu putea da viață. Cel care dă viață este Fiul lui Dumnezeu care a luat păcatele noastre și ne dă neprihănirea Lui. Totul se face, acest transfer se face prin credință. Așa cum a fost Avram, tatăl celor credincioși, argumentul acesta e dezvoltat mai mult în Cartea Romani, așa cum am mai spus. Neprihănirea vine prin credință. Versetul 22 spune: Scriptura a închis totul sub păcat pentru ca făgăduința să fie dată celor ce cred prin credința în Iisus Hristos. Observați ce cale ușoară a pregătit Dumnezeu. Dacă ne-ar fi băgat sub un set de legi să ne chinuim să-L ținem, noi n-am fi avut niciodată vreo șansă să ajungem la neprihănirea aceasta cerută de Dumnezeu, pentru că legile lui Dumnezeu sunt perfecte, iar noi n-am călcat doar o lege. Dacă am fi călcat numai o poruncă, se considera că am călcat legea întreagă. Noi cred că le-am călcat pe toate și nu odată, ci de mai multe ori. Și de aceea noi nu puteam să fim plăcuți înaintea lui Dumnezeu. Toată omenirea, toți oamenii erau sub păcat și Domnul a venit ca să ridice acest păcat al lumii. Atunci, încă o dată se pune întrebarea, până la urmă, care era rostul legii? De ce trebuia să fie o lege? Și ce rost avea legea aceasta pentru noi? Pavel dă răspunsul și spune în versetul 24: astfel, legea ne-a fost un îndrumător spre Hristos. Iar jos, în josul paginii, este o traducere mai exactă, nu știu dacă o aveți în Bibliile dumneavoastră, acolo spune un pedagog. Îi arată și mai bine rostul. Bine, atunci legea a fost fără rost, adică lasă Dumnezeu lucruri fără rost, nici de cum, planul lui Dumnezeu este perfect. Ea a fost un îndrumător sau un pedagog. Ce era un pedagog? Pentru noi e mai greu să înțelegem astăzi. Termenul nu mai este același ca în vremea lor. Ce era un pedagog în vremea de atunci? Am luat o definiție a ceea ce era un pedagog în vremea Greciei, că era cultura grecească și chiar și în Imperiul Roman. Spune așa, era vorba de un instructor care avea în grijă un elev. De obicei, elevul era fiul unui om mai înstărit. Și fiecare om înstărit își dădea elevul pe mâna unui pedagog. Atenție, foarte interesantă comparație. Elevul care provenea din familii bogate era însoțit la școală de către un pedagog, un sclav care îi ducea plăcile cerate, stiloul, cărțile și lira. De multe ori, el chiar putea să intre în clasă în timpul cursurilor. Acest pedagog era inferior profesorului. El doar îl ducea pe elev și căra bagajele și lăsa pe mâna profesorului. Nu era profesor. În momentul când îl băga pe elev în clasă, funcția lui înceta. El nu mai avea răspundere. Ce a făcut legea? Care era rostul legii? Să ia pe evrei, pe noi nu că n-am fost în vremea aceea, să ia pe evrei de mânuță, să-i ducă la maestru sau la învățător sau la cel care putea să le dea neprihănire, adică la Domnul Iisus. În momentul când i-a dus la Domnul Iisus, pedagogul își încetează funcția. E atât de simplu. L-ai adus acolo, lasă-l pe mâna profesorului că știe el ce să facă. Și Pavel le dă imaginea aceasta, cât de simplu este de înțeles.
Legea a fost doar un îndrumător, un pedagog. Te duce până acolo, te lasă și de acum înainte se ocupă cel care poate să facă neprihănirea. Acesta este rostul legii. Așa era rostul legii pentru poporul evreu. Să îi îndrume către Domnul Iisus. Tot sistemul de jertfe, tot sistemul de legi erau indicatoare către cel care avea să vină către Domnul Iisus Hristos, Mesia lor. Legea doar i-a condus până la Mesia, iar acolo intra în vigoare neprihănirea căpătată prin credință. Versetul 24, ne-a fost îndrumător spre Hristos ca să fim socotiți neprihăniți, nu prin ce am făcut sub lege, ci prin credința în lucrarea desăvârșită a Domnului Iisus. Odată ce îl ducea pe elev la școală, pedagogul își înceta funcția și la versetul 25 spune, după ce a venit credința, nu mai suntem sub îndrumătorul acesta. E atât de simplu. Odată ce a venit credința, nu mai suntem sub îndrumătorul acesta, adică nu mai suntem sub lege. Apropo, celor care vor să-i bage pe oamenii lui Dumnezeu din nou sub lege, sub legea Vechiului Testament, sub care n-am fost niciodată, sau sub alte legi mai noi pe care le au, aproape fiecare mișcare evanghelică își face propriile legi, culminând cu cea a Bisericii Ortodoxe, că acolo spune, zice preotul, cel mai mare păcat este să-ți lași legea. Observați în ce termen vorbesc, pentru că e vorba de o lege. Până la urmă este un set de legi, să nu faci asta, să faci cu tare lucru, să nu mănânci așa, să nu speli miercurea, să... Știți, e un set de legi, niciodată omul nu poate să ajungă la neprihănire prin setul acela de legi și în alte părți sunt alte seturi de legi. Omul încercând să fie neprihănit prin acestea, niciodată nu va ajunge. Versetele 26 și 27 arată cum suntem noi neprihăniți. Noi suntem copii ai lui Dumnezeu sau fii ai lui Dumnezeu prin credința în Iisus Hristos. Tuturor celor ce l-au primit, adică celor ce cred în numele Lui, le-a dat dreptul să fie copii ai lui Dumnezeu. Și cum știm că suntem copii ai lui Dumnezeu? Ce delimitează partea aceasta când noi eram sub legea păcatului și a morții sau sub legea Vechiului Testament erau evrei și partea cealaltă când ești deja pe mâinile Maestrului? Oricât ar părea de ciudat pentru unii, punctul care delimitează lucrul acesta pentru noi este foarte clar, este botezul. Așa spune aici Scriptura. Dar n-am scris noi versetul ăsta. Și zice așa, toți cei care ați fost botezați pentru Hristos, v-ați îmbrăcat cu Hristos. În momentul în care botezul se face după Scriptură, când omul se întoarce la Dumnezeu, Scriptura spune, când te botezi pentru Hristos, tu te îmbraci în Hristos, devii proprietatea Lui. Ești pe mâna profesorului. Gata, ai terminat cu orice lege omenească sau a Vechiului Testament. Te ia El mâna Lui și face El voia Lui cu tine, dacă tu vrei să rămâi în ascultare. Așadar, botezul nu e un lucru lipsit de importanță. Nu e un lucru lipsit de importanță. Bineînțeles că nu poate să se aplice unui copil mic aici. Cum ar putea un copil mic să se îmbrace cu Hristos la vârsta de 2 luni? Este absurd. Apropo de argumente pentru copii, cei care s-au botezat pentru Hristos au fost oameni care au făcut-o în mod conștient și urmarea faptului că s-au botezat pentru Hristos, adică ei s-au întors la Domnul, ei s-au născut din nou, fiindcă botezul n-are nicio valoare dacă omul nu-i născut din nou, urmarea faptului că el a fost născut din nou este că el se îmbracă cu Hristos. Fraților, lucrul acesta este foarte important. Cine n-a făcut așa cum trebuia, unii n-au fost conștienți de importanța acelui moment. În momentul acela, Domnul Dumnezeu face lucrul acesta. Voi care v-ați botezat cu Hristos, v-ați îmbrăcat cu El. Nu cu hainele albe. Unii n-au avut neapărat haine albe la botez. Dar Dumnezeu face asta. Dintr-o dată, ei intri în posesiunea Lui. Dacă până atunci ai fost sub posesiunea pedagogului care te ducea către Hristos, sau altor legi omenești, sau altor eforturi personale, tu cedezi în fața Lui și spui, Doamne, eu nu pot, vreau să fiu al Tău, și marchezi lucrul acesta prin botez. Așa spune Scriptura. Iar Dumnezeu face și El ceva la ziua botezului, te îmbracă în Hristos. Care este consecința acestui fapt? Dumnezeu în Domnul Iisus Hristos șterge toate diferențele și ne face una în El. Toți sunt mântuiți prin aceeași făgăduință, prin aceeași credință. Nu sunt unii mai mulți sau alții mai puțin. Neprihănirea este aceeași pentru toți, indiferent de rasă, de etnie, de clasă socială sau de sex, indiferent ce am fi, noi toți intrăm în această mântuire într-un singur fel, prin credința în Domnul Iisus Hristos, lucru simbolizat în momentul botezului. Și
versetul 28 continuă. Nu mai este nici iudeu, nici grec. Nu mai e vorba aici că unii sunt iudei și unii sunt greci, unii au fost sub lege, alții nu au fost sub lege. Când ajungi la Domnul Iisus, ești îmbrăcat cu El. Nu mai este nici iudeu, nici grec, nu mai este nici rob, nici slobod, nu mai este nici parte bărbătească, nici parte femeiască, fiindcă toți sunteți una în Hristos Iisus. Și lucrul acesta se va vedea foarte clar în momentul când va veni răpirea. Atunci nici nu se vor mai însura, nici nu se vor mai mărita, nu se mai vadă nici diferențele că unii sunt mai bruneți, alții mai roșcați, alții mai galbeni și alții mai albi. Nu mai sunt diferențele astea, nu mai sunt diferențe de clasă socială, dar deja pentru Dumnezeu, cei care sunt ai Domnului Iisus, ei sunt una. Și ar trebui să se vadă lucrul acesta și în practică. Dacă sunteți ai lui Hristos, sunteți sămânța lui Avram, adică suntem cei care moștenim în același fel neprihănirea, cum a moștenit-o Avram. Despre Avram se spune, credința lui a fost socotită ca neprihănire. E atât de simplu să ajungi la mântuire. Dumnezeu a făcut lucrurile foarte simple, oamenii le complică. Dacă iei cuvântul așa cum este, nu trebuie să mai ai niciun fel de durere de cap cu niciun fel de lege. Cum se aplică la noi? Trei aplicații am scos. Până aici a fost un pic de, să zic așa, doctrină. Putem dezvolta mai mult partea asta de învățătură sau partea doctrinară. Nu punem accentul pe ea pentru că noi aici școală teologică. Vrem să luăm aplicații pentru noi. În primul rând, trebuie să-i mulțumim Domnului tot timpul pentru această cale simplă pe care pot să meargă chiar și cei fără minte, zice, în Isaia. Calea aceasta a credinței este cea prin care căpătăm viața veșnică. Dacă ne-ar fi pus înainte eforturi mari și fapte ale legii, niciodată, absolut niciodată, n-am fi putut ajunge la mântuire. Și Dumnezeu, pentru că a văzut că nu puteam, a luat El în locul nostru păcatele noastre, a luat neputințele noastre, bolile noastre, le-a purtat și ne dă starea după voia Lui în Domnul Iisus Hristos. Ce ar trebui să vină din asta? Multă mulțumire la adresa lui Dumnezeu că s-a îndurat de noi. Nu avem nicio parte în lucrarea de mântuire. Noi doar spunem da. Lucrarea de mântuire este în întregime lucrarea lui Dumnezeu. Noi doar spunem da, Doamne, vreau, lucrează și este o parte, dar asta nu-i faptă și anume să crezi ca să fii moștenitor. Prin credință ajungi moștenitor al păgădinței. Bineînțeles, nu mai este cazul să mai vorbească Apostolul Pavel de pocăință, pentru că se subînțelege că omul se vedea condamnat de către lege și ajungea la pocăință, ajungea la o stare de a spune eu nu pot, Doamne, să fiu mântuit, te rog să ai milă de mine, și se subînțelege pocăința. Asta nu înseamnă că o scoate din calcul. Tot Pavel spunea atunci când predica, Dumnezeu nu ține seama de vremurile de neștiință, ci poruncește tuturor oamenilor să se pocăiască. A doua aplicație pentru noi, zic încă o dată slavă lui Dumnezeu că ne-a eliberat de sub condamnare sau de sub judecata pe care o aducea legea. Dar eliberarea din jugul legii, pe care nu l-au putut purta nici iudeii și nici alte neamuri, nu înseamnă libertate de a păcătui. Nu înseamnă acum că dacă nu suntem noi sub legea lui Moise, noi putem să trăim oricum. Că de aici au luat oamenii, au luat lucrurile astea așa cu ușurătate și au zis, dacă nu-i mântuirea prin faptele mele, păi atunci pot să trăiesc cum vreau. Nu! Pavel se îngrozește la gândul ăsta și spune nici de cum să nu vă treacă prin cap asta. Și Scriptura se completează cu textul din Roman, capitolul 6. Ce vom zice, dar să păcătuim mereu ca să mulțească harul? Adică dacă nu-i mântuire prin ceea ce fac eu, și așa e, nu-i mântuire prin ce fac eu, atunci să continui să păcătuiesc? Și Pavel răspunde, nici de cum, sub nicio formă, noi care am murit față de păcat, cum să mai trăim în păcat? Trebuie să ne fie groază de rău, să urâm păcatul, trebuie să fim morți față de păcat, să nu avem nicio legătură cu păcat. Asta spune Scriptura. Nu știți că toți câți am fost botezați în Iisus Hristos, am fost botezați în moartea Lui? Din nou face referință la botez și spune, aveți grijă, când ați fost botezați, voi ați murit față de păcat. Trebuie să trăiești o viață nouă. Noi, deci, prin botezul în moartea Lui, am fost îngropați împreună cu El, pentru că, după cum Hristos a înviat din morți prin slava Tatălui, tot așa și noi să trăim o viață nouă. Cum e viața nouă? Viața nouă nu e o viață în care omul poate să păcătuiască cât vrea, că Dumnezeu îl iartă. Asta nu e Evanghelie, frate, e o înșelare. Lui îi place, omului firii lui pământește, îi place să creadă asta. Dacă iertarea a venit în ciuda a ceea ce eram eu, fără să fac eu nimic, păi atunci mersul cu Dumnezeu este la fel.
el. Eu pot să fac ce vreau, că Dumnezeu tot mă iartă. Și am un legământ cu Dumnezeu că eu pot să păcătesc oricât de mult, că n-am eu atât de multe păcate încât să nu poată Dumnezeu să le ierte pe toate. Deci greșit total. Scriptura spune așa. Voi prin botezul moartea lui ați murit față de viața veche, la fel cum Hristos a înviat voi să trăiți o viață nouă. Viața nouă este o viață de sfințenie, de eliberare de păcat. Și continuă la versetele 6 și 7, tot în același capitol. Știm bine că omul nostru cel vechi a fost răstignit împreună cu el, pentru ca trupul păcatului să fie dezbrăcat de puterea lui, în așa fel încât să nu mai fim robi ai păcatului. Căci cine a murit de drept este izbăvit de păcat. Asta înseamnă nu doar izbăvit de lege, ci izbăvit și de sub puterea păcatului. Aceasta ne aduce Evanghelia, fraților. Nu-i doar iertare de păcat, este și izbăvire de păcat. Nu-i doar izbăvire de sub legea Vechiului Testament sau de sub orice altă lege pe care ai fi avut-o în lumea asta. Este și putere de a trăi o viață nouă, izbăvită de păcat. Nu zici, nu pot să scap de lucrurile astea. Nu vrei să scapi. Îți place să te tăvărești în ele. Dumnezeu dă putere celui născut din nou să trăiască o viață nouă. Nu-i nicio scuză, nu-i nicio justificare să continui să trăiești în păcat. Nici de cum. Nu acceptă Scriptura lucrul acesta, nu l-a acceptat nici Pavel și nu l-acceptă Dumnezeu. Și a treia aplicație, odată ce am scăpat de obligațiile oricărei legi, în speță a legii Vechiului Testament, noi trebuie să continuăm pe calea credinței și a sfințirii. Este o continuare, duceți-vă mântuirea până la capăt, cu frică și cu tremur. Că știți că nu cu lucruri pieritoare ați fost răscumpărați din felul vostru de șer de viețuire. Fiți sfinți, căci Dumnezeu este sfânt, dacă îl chemați pe Dumnezeu ca Tată. Fiți sfinți, purtați-vă cu frică în timpul pribegiei voastre. Asta învață Scriptura. E vorba de o sfințenie. Și mai spune că cel neprihănit scapă cu greu. Am căpătat neprihănire prin credință, am scăpat, bun. Ai grijă ce spune Scriptura. Cel neprihănit scapă cu greu, pentru că pot veni multe, multe ispite și multe prilejuri de cădere. Dar odată scăpat și odată ce mergem pe calea credinței și a sfințeniei, trebuie să ne ferim de cele două extreme. Iarăși sunt aici două extreme în care au căzut creștinii, unii din sinceritate, alții din ignoranță. Și să ne ajute Domnul să mergem pe calea Scripturii, așa cum este ea. Nici la stânga, spune acolo, fără să te abați nici la stânga, nici la dreapta. Cartea aceasta lege să nu se depărteze de gura ta. Caută să plinești tot ce este în ea, fără să te depărtezi nici la stânga, nici la dreapta. Noi avem tendințe de a merge spre extreme, așa sunt oamenii. Și una dintre extreme este așa, cum am spus mai devreme, să-ți duci viața oricum, din moment ce nu depinde de faptele noastre mântuire, atunci să ne trăim viața oricum. Stai și te întreb, de ce nu-i mai mustră pe creștini cugetul când se duc să se dezbrace aproape complet la mare? Sau când stau ore în șir în fața televizorului, de ce nu-i mai mustră? Pentru că Satana ia cuvântul lui Dumnezeu și îl folosește împotriva lor și le spune, stai tu liniștit, că nu-i mântuirea prin asta. Tu glorifică-L pe Dumnezeu pentru harul Lui, că nu prin ce faci tu ești mântuit. Și ține minciuna asta. Dacă vreunul e minciuna asta, Dumnezeu să-l ajute să-l scuture jugul ăsta și să iasă din minciună. Pentru că nu-i adevăr acesta, nu-i cuvânt de Scriptură, ci înșelarea celui rău. Țineți minte că cel rău a venit și la Domnul Iisus tot cu cuvântul lui Dumnezeu. Și cuvântul acela era drept. Când i-a spus Domnului, vezi, este scris, El va trimite pe îngerii Săi să te ocrotească, să nu ți se sfarme vreun os. Nu? Era așa? Bineînțeles. Numai că îi dădea o interpretare greșită. Atenție mare la cum interpretăm Scriptura. Repet, faptul că am fost izbăviți de sub legea Vechiului Testament nu este autorizație de a păcătui, de a continua în păcat. Zicând că oricum suntem sub har. Și sub har poți să mulțești păcatul cât vrei, că ești sub har, trăiește frate cum vrei, că odată mântuit, pentru totdeauna mântuit. De ce nu te-ai întors la Domnul? Și te trimite tot timpul acolo. Te-ai întors la Domnul, tu te-ai întors la Domnul. Bine, bine, te-ai întors la Domnul, dar cum treci tu, măi, frate? Dar nu contează cum treci, că doar nu ești mântuit prin faptele tale. Observați cum răsucește ce rău Scriptura. Spunea Apostolul Petru, răstălmăcesc cuvintele pentru pierzarea lor. Și când se vor deștepta, va fi prea târziu. Măcar că Scriptura spune atât de clar, fiți sfinți, deci eu sunt sfânt. Fiți sfinți. Fără sfințire, nimeni nu va vedea pe Domnul. Cheamă pe Dumnezeu împreună cu cei ce-L caută dintr-o inimă fără prihană, dintr-o inimă curată. Așa spune Scriptura. Ferice de cei cu inima curată, ei vor vedea pe Dumnezeu.
Dacă umblăm în lumină, avem părtășie unii cu alții. Dacă ne mărturisim păcatele, dacă a păcătuit cineva, avem la Tatăl un mijlocitor să mărturisim păcatele. Scăpăm de el, nu să stăm așa cu ele grămadă. Dar e și cealaltă extremă, de a pune noi legi pe umerii celor care au fost izbăviți. Și asta mi-aduce aminte de ceea ce făceau fariseii. Despre ei se spune, ei leagă sarcini grele și cu anevoie de purtat și le pun pe umerii oamenilor. Dar ei nici cu degetul nu vor să le miște. Oricum, orice sistem de legi omenești are un singur efect. Aduce condamnare și aduce blestem. Nu-i pe umerii noștri niciun jug și nicio lege. Nu-i pe umerii noștri. Și e ceea ce ne-a izbăvit Dumnezeu să nu aducă oamenii peste umerii noștri. Numai Dumnezeu, Lui ne supune. Aici e o problemă pentru mulți. Pentru că orice lege, orice decizie semnată de oameni, n-ai nicio valoare înaintea lui Dumnezeu. Orice lege pe care o pun oameni. Nu-i pe umerii noștri jugul legii. În Fapte, capitolul 15, spune despre acest jug. Versetul 10 zice, acum de ce îl ispitiți pe Dumnezeu și puneți pe grumazul ucenicilor un jug pe care nici părinții noștri, nici noi nu l-am putut purta. Era vorba de jugul legii Vechiului Testament. Ci credem că și noi, ca și ei, suntem mântuiți prin harul Domnului Iisus Hristos. Nu-i jugul legii pe umerii noștri și nu-i niciun alt jug pus de alt om și l-am scuturat, slăvit să fie Domnul pentru asta. Nu-i puțin lucru. Știți cât de greu e să stai într-o biserică unde ți se pun pe lângă Scriptură, ți se pune un set de legi omenești și tu cauți să le împlinești ca să fii și tu în rând cu ceilalți. Și chiar crezi că ești bine așa? Și cu cât e sistemul de legi mai strict, cu atât ești tu mai bun. Cu cât este mai mult legalism, cred oamenii că sunt mai sfinți. Nici pe departe nu-i vorba de asta. Nu suntem sub jugul legii Vechiului Testament, dar un jug tot avem. O robie tot avem. Nu creadă cineva că ai scăpat de jugul ăsta. Jugul ăsta nu l-au putut purta ei. Dar este un jug. Domnul Iisus a vorbit. Nu-i plăcut la jug. Nu? Să pui un om în jug. Un bou puteai să-l pui, dar un om. Nu e un lucru plăcut. Numai că Domnul Iisus spune, eu am un jug care nu e așa ca jugul legii pe care nu l-ați putut purta. Dar este un jug al lui. Și el vorbește de el și este o robie. Dar și jugul și robia sunt de bună voie. Știți că în legea Vechiului Testament vorbea de un rob care se face rob? De bună voie. De ce? Pentru că îmi place de stăpân și pentru că îl iubesc și nu vreau să mă despart de el. Vreau să rămân cu el. A, vrei tu să te faci rob. Nu că te-a făcut cineva cu forță. De astfel de jug și de astfel de robie vorbește Domnul Iisus. Dacă tu de bună voie te dai lui cu totul, atunci el te ia în stăpânirea lui. Și spune el așa, Matei 11:29, luați jugul meu asupra voastră și învățați de la mine, căci eu sunt blând și smerit cu inima și veți găsi o dignă pentru sufletele voastre. Căci jugul meu este bun și sarcina mea este ușoară. Acest jug este bun. Sarcina lui este ușoară. Este un jug, fraților. Și jugul ăsta al Domnului Iisus presupune prigoană, batjocură, defăimare, vorbire de rău. E un jug. Vrei să-l porți? Înseamnă lepădare de sine. Să te faci rob de bunăvoie înseamnă că nu mai faci tu ce vrei. Și spune Scriptura așa că nu puteți face ce voiți. Trebuie să faci ce zice stăpânul. Este un jug și o robie să-ți iei crucea în fiecare zi, să-L urmezi pe Domnul, să te lași pe tine în urmă. Neprihănirea o capeți prin credință, dar după ce ai căpătat neprihănirea prin credință, ia jugul Domnului și poartă-l. Nu e opțional. Dacă vreau bine, dacă nu, nu. Nu lua un jug al unei legi, ia jugul Domnului Iisus și poartă-l. Poartă-l. Nu juguri omenești. Asta înseamnă, repet, defăimare, batjocură, prigoană, vorbire de rău, ați lua crucea în fiecare zi și a-L urma pe Domnul Iisus. Doamne, ajută-ne să purtăm și noi jugul Tău cel bun. Să ducem sarcina Ta cea ușoară. Ne face Domnul liberi și din postura de oameni liberi, noi trebuie să alegem. Vreau să fiu rob al Lui. Și Pavel spune, Pavel, rob al lui Iisus Hristos. Ar fi bine să ni se potrivească cuvintele acestea. Noi nu primim doar un mântuitor. Noi îl primim pe El ca mântuitor și Domn al vieții noastre. Cine mărturisește pe Domnul Iisus Hristos ca Domn, acela va fi mântuit, spune în Roman capitolul 10. 1 Corinteni 9:21. Te mai întreabă chiar și în ortodoxie, tu de ce lege ești? Spune aici, care e legea noastră.
Cu cei ce sunt fără lege, m-am făcut ca și cum aș fi fără lege. Măcar că nu sunt fără o lege a lui Dumnezeu, ci sunt sub legea lui Hristos. Amin, așa să ne ajute Dumnezeu. Legea lui Hristos este o lege a harului, a libertății. Dar libertatea asta este cea de a urma pe El. E vorba de același lucru, de a avea jugul Lui pe umerii tăi. De a avea sarcina Lui în inima ta, povara pe care o are El pentru cei pierduți și pentru a sluji celor de afară. Să iubești pe Domnul Dumnezeu tău cu toată inima ta, dar și pe aproapele tău ca pe tine. Asta e legea Domnului Iisus Hristos. Este o lege a slobozeniei. Și din postura de oameni liberi, de oameni slobozi, noi alegem în fiecare zi să facem voia lui Dumnezeu. Domnul să ne ajute la aceasta. Slăvit să fie numele Lui că ne-a făcut liberi. Să ne ajute să-i slujim Lui ca oameni liberi, de bunăvoie, nu pentru răsplată, ci pentru că iubim pe Stăpânul nostru care ne-a iubit mai întâi și și-a dat viața pentru noi. Amin.